Poezia Creațiunea de Vasile Militaru. La început era acela, fără de început, cuvântul, Dumnezeu care făcuta cerurile și pământul. Fără chip era pământul, întuneric și pustiu, peste apele sub noapte, Dumnezeu fiind doar viu. Și al său duh cu necuprinsui, întru care totul încape, se purta după a lui vrere pe deasupra celor ape. Și puterea fără margini și de înțelepciune plină, vrând lumină întâi să fie, s-a făcut atunci lumină. Și văzând el că lumina luminează în chip feeric, a fost despărțit lumina de numitul întuneric. Și cu a gândului său vrere sau cu a gurii sale șoapte, el a zis luminei ziua și întunericului noapte. Și-n văzduhuri fiind ape, Dumnezeu cu vrere nouă, o tărie a zis să fie, ca să le despartă în două. Și făcând acea tărie, valma apelor s-a rupt, unele au rămas deasupra, celelalte de desubt. Iar tăria dintre ape, având legi ce în veci nu pierd, Dumnezeu a fost numit-o pentru veșnicie cer. Și a zis Dumnezeu pe urmă în înțelepciunea înaltă, apele de sub tărie să se adune la oaltă. De pe întinderile toate, în de-a lungul și de-a latul, ca să iasă la iveală din adâncul lor uscatul. Și făcându-se aceasta, după sfântul lui cuvânt, mări a zis acelor ape, iar uscatului pământ. Și zidirea lui măreață, urmărind-o în tot orândul, Dumnezeu a mai zis iarăși, izvodindu-le cu gândul, o drăslească tot pământul, pajiști verzi cu ierburi grele, fiecare avându-și roada și sămânța lor în ele, de tot soiul pom și viță, care asemeni să rodească, și prin ele fiecare soiul să și-l înmulțească. Și s-a fost umplut pământul de livezi, de pom și flori, după care vruta Domnul cerului luminători, să despartă zi de noapte fiecare și să fie anotimpurile semne spre pământ într-o vecie, să se socotească anii răsărit după amurg, câte vor avea să curgă veacurile care curg, și-au fost răsărit pe boltă să domnească totdeauna, ziua soarele cel falnic, noaptea stelele și luna. După ce a făcut acestea și a văzut că bune sunt, Dumnezeu a mai zis iarăși cu privirea spre pământ, apele pe tot cuprinsul în a lor singurătăți să se umple cu tot felul de tăcute vietăți. Păsăret în multe chipuri pe pământ și în zări să zboare și a lor neamuri până în veacuri să nu fie pieritoare. Glăsuindu-și sfânta vrere prin cuvintele-i puține, s-a umplut apoi pământul și a lui ape de jivine. Păsările cântătoare umpleau zările ca norii, în adâncuri mari de ape viermuiau aligatorii. Și atâți pești în mii de chipuri neîncetați săltau din valuri, că nu-i mai putea cuprinde lung și latul dintre maluri. Și la toate ce văzuta pe pământul mișunând, le-a dat binecuvântare Dumnezeu atunci zicând, pești și păsări și jivine, câte umpleți apa ramul, câte mișunați prin codri, nesfârșit să fie neamul. Fiecare după chipui pe pământ să o drăslească, înmulțindu-și seminția cum vrea pravila cerească. După ce-a încheiat acestea,
iarăși s-a rostit cuvântul: vii făpturi în fel de feluri, scoate-le sub cer pământul, dobitoace, târătoare și nenumărate fiare, care prin ele să se nască după felul fiecare. Și cum a fost zis acestea Dumnezeu din veșnicie, iată că erau făcute câte El a zis să fie. Dar făcând câte făcuta, Tatăl a găsit de bine un stăpân acestor toate pe pământ că se cuvine. Și de pe pământ țărână Dumnezeu luând în mână, după a lui asemănare, a făcut om din țărână. Adică asemănare lămurit și chip la fel, numai dacă își poartă harul și virtuțile ca el, iar în urmă ziditorul, ca zidirea să-și încheie, omului său dându-i viață, făurita lui femeie, și dând binecuvântarea celor doi ca scoși din somn, a grăit lor ziditorul și al nemărginirii Domn. Roditori fiți voi în veacuri și să umpleți tot pământul, întru care să vă fie de temei așezământul, stăpânind voi peste cele ce pământul îl frământă, vietăți care se mișcă, dar cuvinte nu cuvântă. Toate acestea ziditorul sau izvorul sfintei mile, după a lui înțelepciune, le-a făcut în 6 zile, punând astfel rânduială în ceea ce era haos, cea de-a 7-a zi păstrând-o făurarul spre repaus. Despre cele 6 zile însă spuse în Sfânta Carte, adevărului lumina scăpărava în altă parte. Și făpturilor lui oameni cele întâi zidite 2 le-a dat hrană toată iarba peste care cerul plouă, roada lor să dea sămânță, altă iarbă să răsară, ca belșugul ei să ajungă dintr-o vară în altă vară. Le-a dat pomii toți cu roade din pământ trăgându-și seva, și Adam numita omul, iar femeii s-a zis Eva, ceea ce înseamnă viață, că din Eva mai târziu pe pământ avea să curgă viața fiecărui viu.